Salut! Ești un influencer și faci publicitate sau vânzări pe una dintre rețelele de comercializare, cum ar fi Trendyol, Temu sau Shein? Știm că sunt încasări și sume care sunt consistente și făcute uneori ușor, dar toate aceste sume ar fi ideal să fie și fiscalizate. Să le treci printr-un PFA, printr-un SRL, printr-o formă legală prin care să fii în perfectă aliniere. Chiar dacă până acum ai încasat, acești bani pot fi declarați și impozitați prin declarația unică dacă depășesc un anumit plafon. Dacă vezi că sumele tale cresc lunar, ar fi ideal să ai o formă legală prin care folosești asta, fie că alegi un PFA II, fie că alegi un SRL. Ideal ar fi să fii cu ele în regulă pentru a nu fi impus retro de la ANAF. Nu e plăcut, așadar poate vrei ajutorul nostru să-ți facem un SRL, un PFA, un II, ce ți se potrivește pentru partea aceasta de marketing și vânzări de la rețelele de cumpărare. Scrie-ne dacă ai nevoie de